de la bani la spital, azi mergem la tribunal să împărțim ce bagaj am strâns în an de miraj. Tu suspicioasă mereu, scotitoare la greu. Mă întreb de ce sunt plecat, pe unde sunt și ce fac, dacă sunt iar cu ai mei, dacă mă duc la femei și dacă spun nu acum, ei doar ce vrei tu de bun. Nu e de bine, dau vina pe tine, devine ușor penibil. Da, cu atâtea părți bune, mai bune și glume și sexul incredibil. Totul dispare, rămâne, se pare, cu amintiri în sertare. Da, eroare ceva și ce trebuia era puțină răbdare, pentru că n-am uitat ce ne-am promis la 16 ani. Dar n-am uitat ce mi-am promis, nu, când n-aveam bani. Hei, unde sunt cu treabă, stai, de ce nu te sun, că n-am timp, vai. Sunt superficial, bine păpușe, dar sigur ai luat geanta cu cenți de la ușe. Dar pe stradă cu frații din nou după lei și nu ne oprim, mergem iar după ei, că totul e făcut să conteze doar bani. Și n-am vrut să știi tu cum e să nu ai.